domnule viceprim-ministru Alaiba, stimați parteneri, dragi invitați și antreprenori. Avem o deosebită plăcere să vă avem astăzi aici la un eveniment foarte important în cadrul programului de susținere a inovațiilor digitale și startup-urilor tehnologice. Iată că după un efort de aproape 3 luni, suntem în sfârșit la etapa înmânării certificatelor de grant și semnării contractelor cu 14 antreprenori. Cred că vă întrebați de ce a durat atât de mult, deoarece ODA lucrează mult mai rapid în cadrul altor programe și din momentul aplicării și până în momentul finanțării timpul este mult mai scurt. Totuși, aici vorbim de un program diferit de ce are ODA în portofoliu, un program mult mai complex atât din perspectiva proiectelor investiționale, cât și din perspectiva mecanismului de evaluare. Programul de susținere a inovațiilor digitale și startup-urilor tehnologice a fost aprobat în primăvara anului trecut. Respectiv, apelul de finanțare a fost deschis în toamnă și acesta vine să susțină antreprenorii care vor să lanseze idei de afaceri noi, idei inovative, care au un potențial de creștere accelerat sau cum se mai numesc pe plan internațional startup-uri. Evident, programul are și o altă posibilitate de a aplica companii deja active cu produse și servicii noi, produse inovatoare, care să se înscrie în aceeași logică a programului. În același timp, programul are o interacțiune semnificativă cu sectorul IT, ori anume tehnologia informației asigură de cele mai multe ori esența produsului și a serviciului, o promovare rapidă, un interes sporit din partea clienților și a investitorilor. Astfel, statul vine să susțină inovațiile digitale, ori viziunea guvernului confirmă acest fapt și iată că recent am avut și o schimbare de denumire din Ministerul Economiei, s-a transformat în Ministerul Dezvoltării Economice și a Digitalizării. Și probabil acest lucru nu este întâmplător. Pe această cale eu am onoarea să-i dau cuvântul domnului viceprim-ministru, domnul Dumitru Alaiba, să ne spună mai multe despre cum digitalizarea poate să sporească competitivitatea economiei naționale. Domnul Alaiba? Mulțumesc! Mulțumesc mult, Dumitru! Mulțumesc mult pentru invitație, stimați parteneri, Thomas, John, great seeing you guys, Doina and everyone. Stimați antreprenori, în primul rând pentru voi acest mesaj, evident. Ca să răspund pe scurt introducerii lui Dumitru, o să vă dau doar un exemplu. Conform unor calcule, mă rog, făcute de colegii noștri din Estonia economisește 2% din PIB din contul digitalizării. Și asta e răspunsul meu întrebării dumneavoastră. Digitalizarea nu este, nu facem asta, nu ne ocupăm asta pentru că e la modă sau pentru că arată bine sau pentru că vrem să demonstrăm ceva cuiva. Asta este în primul rând economie. În primul rând o politică economică, eu cred, destul de înțeleaptă. Și aici eu mă bucur foarte mult că pe lângă multe cheltuieli pe care le suportă statul în diferite domenii, am identificat și am găsit resurse pentru a investi, pentru că asta nu-s granturi, asta nu-i caritate, ceea ce se întâmplă la ODA, prin intermediul ODA, care este, dacă vreți, principalul partener de afaceri al antreprenorilor din partea statului în devenire. Prin intermediul ODA, statul investește în antreprenori, în economie, nu ca să ia banii înapoi, mă rog, sub formă de dobândă și așa mai departe, investește pentru ca să ofere oportunitatea antreprenorilor să crească, să se dezvolte, să creeze locuri de muncă, să inoveze, să se ramifice pe sectoare noi, să iasă în afara țării, de ce nu? Și până la urmă statul își recuperează investiția din contul creșterii economice. De aceea, în primul rând, vă dorim succese în
dezvoltarea și în aplicarea acestor idei inovatoare. Cu siguranță suntem alături, cu siguranță o să aveți în persoana Guvernului Republicii Moldova acea susținere și acel parteneriat la care cu toții nu prea suntem obișnuiți, din păcate. Asta este marea schimbare pe care vrem să o construim, vrem să construim o relație de încredere dintre stat și antreprenor. Și dacă mi se permite o rugăminte, o solicitare, în cazul în care întâmpinați vreo problemă birocratică, pentru că voi sunteți pionierii, voi probabil deschideți segmente noi și acolo sunt cel mai probabil multe impedimente. Eu aș vrea să avem această legătură inversă, ca să ne mai și notificați, să ne mai și dați de știre atunci când vedeți când identificați în multiple noastre reglementări foarte generoase, când identificați vreo problemă care vă împiedică să vă dezvoltați afacerea, pentru că asta devine imediat munca noastră, devine imediat misiunea noastră ca să curățăm spațiul, ca să curățăm calea pentru antreprenori ca voi, cei care probabil străbat teritorii care n-au fost explorate în economia noastră până acum. Și mizăm pe această legătură inversă, cum am spus, feedback în engleză, eu nu știu cum e în român. Și vă mulțumim foarte mult pentru răbdare și pentru încăpățânare. Nu este ușor. Știm foarte bine că nu este ușor să-ți dezvolți o afacere, să-ți menții o afacere în Republica Moldova. Încă nu e ușor, dar asta este marea schimbare pe care vrem să o obținem. Vrem să schimbăm completamente modul în care un antreprenor își vede munca în Republica Moldova și cum un antreprenor este tratat de către instituțiile statului Republica Moldova. Asta este posibil. Alte țări au reușit și au reușit în timp foarte, foarte scurt și o să reușim și noi. Într-un ceas bun. Mersi. Domnule ministru, Organizația pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului este la dispoziția Guvernului de a implementa programele de suport și este la dispoziția antreprenorilor pentru a-i susține inclusiv în aceste momente de crize mai multe care s-au acumulat. Bun, spuneam că programul de susținere a inovațiilor digitale și startup-urilor tehnologice este un program diferit de ce are ODA în portofoliu, un program care are nevoie de o altă abordare. Și iată aici am avut o conlucrare foarte puternică în ultima perioadă cu proiectul Tehnologiile Viitorului, susținut financiar de către Agenția Statelor Unite de Dezvoltare și Ambasada Suediei, care au venit cu o serie de centre de inovații de acceleratoare care au lucrat cu acei antreprenori ca să pregătească ideile lor de afaceri, să pregătească proiectele investiționale, dar și prezentarea acestora în fața unui juriu. Și pe această cale aș vrea să-l invit cu un cuvânt de salut pe domnul John Riordan, șeful adjunct a misiunii USAID în Republica Moldova. Bună dimineața! Good morning! Mr. Deputy Prime Minister Alaiba, Director Pintea, Thomas, our good friends from the Swedish Embassy and Partners, and our fantastic chief of party of our future technologies activity, Doina. Thank you so much for all the support today. It's great to be at Art Cure amongst friends, one of my favorite places to be. So I'm glad we're doing this here today. It's such an important moment. And I'm excited. I'll
să fac parte la evenimentul când sunt celebrați primii câștigători după câteva luni de dezvoltare și multe zile. De fapt, noi avem un grup de 14 afaceri selectate și pentru a fi testate. Și acest program a fost elaborat pentru a pentru cele mai bune practici atât din Estonia, de a crea oportunități de susținere organizații de microfinanțare sau investitori, ceea ce dă posibilitatea antreprenorilor să dezvolte afacerile, să preia riscuri și de a merge spre următoarea pas pentru ideile sale. Și ei vor, le va da posibilitatea să testeze idei și să dezvolte business planuri, inovații și producere sustenabilă în realitate în Moldova. Și antreprenorii din Moldova împreună cu acceleratori și programe noi la universități și centre și experți internaționali și cu multe, multe altele. Și toate aceste programe sunt importante mai mult ca niciodată aici în Moldova și aceste linii de furnizare și schimbări pe piață și turbulențele pe piață provocate de către Rusia. Noi suntem mândri să fim aici alături de colegii de la minister sau partenerii din Suedia pentru a fi mai aproape acolo unde startup-ul continuă să se dezvolte. Mulțumim frumos! Mr. Riordan, dezvoltare în susținerea acestui program, dar și altor programe pe care le implementează organizația noastră și urmărim în continuare să fortificăm cooperarea pe care o avem. Și în aceeași ordine de idei, aș vrea să-l invit cu un cuvânt de salut și pe domnul Thomas Alveteg, prim secretar al Ambasadei Suediei, un alt partener al proiectului Tehnologiei de Viitorului și programului de susținere inovațiilor digitale. Domnule Alveteg. Bună dimineața, domnul Alaiba și colegii de la USAID, Doina și întreaga echipă și domnul Dumitru. Bineînțeles, sunt foarte fericită să fiu aici din partea Suediei și din Suedia. Vreau să vă transmit că suntem foarte mândri de a susține aceasta. Și cum a spus domnul ministru, a spus că să începem o afacere nu este ușor. Și eu știu aceasta din experiența înainte de a mă alinia la ambasadă, dar de aceea eu cred că este foarte importantă aceste granturi și pentru că vă dă posibilitatea la aceste starturi pentru a lua aceste cunoștințe și a merge mai departe și de a face primii pași. Și eu consider că situația din Ucraina, bineînțeles, va afecta și în Republica Moldova, atât la creșterea costurilor, de aceea avem nevoie și mai mult de aceste susțineri pentru start-up-uri. Eu am văzut atât de multe exemple aici în Moldova. Moldova este o țară din experiența mea cu inovatori, cu tradiții și eu consider că acest program, aceste granturi până la 570.000 de lei, dacă vă da posibilitatea să continuați, să vă extindeți ideile dumneavoastră, inovațiile. Mulțumim frumos! Domnule Alveteg, aceasta este și abordarea organizației noastre de a susține antreprenorii prin programe de granturi
la atunci când debutează, ulterior pe parcurs, susținându-i să ajungă deja în relație cu sistemul financiar bancar și evident să-și dezvolte afacerile. Încă o dată vreau să mulțumesc Agenției Statelor Unite pentru Dezvoltare și Ambasadei Suediei pentru susținerea acestui program și vreau să menționez că noi suntem deschiși în continuare pentru a aprofunda această colaborare, mai ales în condițiile în care resursele financiare pentru implementarea în continuare a programului de inovații digitale sunt oarecum limitate de la bugetul de stat. De aceea încercăm să găsim parteneri care ar putea în continuare să susțină programul. Avem aici în sală un public divers, avem atât reprezentanții instituțiilor statului, partenerilor de dezvoltare, avem cei 14 antreprenori care urmează să semneze contracte, dar avem și persoane care nu au fost implicate în etapele anterioare. De aceea, noi am vrea să vă prezentăm despre ce este acest program. Și am decis ca primele companii din clasament care au obținut cel mai mare punctaj în urma evaluărilor noastre să-și mai prezinte odată afacerile ca să înțelegem cu toții ce urmează să finanțăm în cadrul acestui program. Și pe această cale, eu aș vrea să invit aici în scenă pe reprezentanții companiei Sustainable Recycling pentru a mai prezenta odată ideea lor de afaceri deja în fața nu unui juriu, dar în fața unui public. Vă rugăm! Bună ziua tuturor! Mulțumim foarte mult pentru program, susținere, pentru contextul care ne-l creați și suportul de care avem parte. O noutate foarte bună a fost pentru noi aflarea în lista, mai ales fiind primii pe lista de câștigători. Să știți că noi luăm asta foarte în serios și promitem să nu vă dezamăgim. Pe scurt despre noi, noi suntem un startup din industria WasteTech. Noi creăm impact transformând deșeurile de plastic în produse de design. Cumva, tehnologia pe care o dezvoltăm permite intrarea în industria reciclării, nu neapărat în formatul clasic al ei. Adică nu avem nevoie de o uzină cu sute de metri pătrați, cumva ne-am putut adapta formatul la atelier, la un format de capacitate mai mică și mai eficientă. Și astfel ne permite să rezolvăm o problemă globală la nivel local și să cumva să construim o comunitate, să informăm și să rezolvăm unele probleme care sunt foarte emergente la nivel global și pentru Republica Moldova. Ceea ce e interesant că din mica noastră experiență de lucru am identificat și câteva subprobleme aliniate problemei plasticului și poluării. Și anume, cât de pregătită este populația Republicii Moldova să îmbrățișeze domeniul ăsta, cât de puțină încredere are populația noastră în sistemul de gestionare a deșeurilor, cât de străină este noțiunea de reciclare pentru noi ca societate, sau cât de multe stereotipuri sau cum primim noi materialul reciclat în ce percepție avem asupra lui. Și în contextul ăsta noi am înțeles că lucrul nostru este mai mult decât un format clasic de antreprenoriat și am înțeles că lucrurile o să evolueze poate puțin mai lent sau trebuie să abordăm problema asta mult mai adânc decât pare. Și aici vine soluția pe care o propunem și anume transformarea deșeurilor. Da,
Soluția sunt produsele noastre. La moment, produsul nostru este o colecție de bijuterii din plastic reciclat și, paralel, lucrăm la diverse proiecte personalizate cu alte întreprinderi sau cu alte organizații și încercăm să fim creativi împreună și astfel să oferim o alternativă sau încercăm să fim acea pârghie pentru antreprenorii locali spre o politică de sustenabilitate. Și, da. Și pentru că am zis că cumva încercăm să soluționăm problema plasticului de la rădăcina ei, pentru că da, reciclarea este o practică super bună, dar ea rezolvă cumva deja problema existentă, dar cumva trebuie să diminuăm problema de la sursa ei. Și anume, aici avem rolul nostru de educare, de informare și de comunicare, pentru că cumva trebuie să facem cunoscut conceptul ăsta. Respectiv, ne implicăm maximal de mult în evenimente tematice, în campanii de colectare. Lucrăm foarte mult cu școlile, cu tinerii, în diverse proiecte. Primim invitați la atelier practic zilnic în care încercăm să fim transparenți cu procesul și cumva astfel să recăpătăm încrederea oamenilor care colectează plasticul și care aleg să ne-l aducă nouă, că hei, el nu merge la groapa de gunoi, hei, ei nu merg într-același container cu celelalte. Și respectiv și să comunicăm prin toate sursele media despre concept, despre posibilitățile care le oferim, despre importanța implicării sau importanța devenirii parte a comunității noastre. Și nu în ultimul rând, pe o piață în care concurența este un lucru foarte benefic, atunci când observăm că deja în consumul oamenilor apar unele necesități nu atât de clasice sau unele cerințe a pieței care implică inovație, care implică sustenabilitate, care implică alte caractere decât cele standarde. Și aici vine inovația companiei noastre în formatul ei de activitate, anume faptul că noi educăm, noi colectăm plastic, noi îl procesăm, noi îl vindem, noi promovăm mai mult decât un produs. La întrebarea asta deja cred că trebuie să vin mai mult decât cu o convingere, mai mult cu o asigurare că grantul ăsta va fi la locul lui atât timp încât noi, ca echipă, ne dedicăm maximum să obținem un produs calitativ, sigur. Și cel mai interesant e faptul că, sau, bine, nu interesant, dar ca un principiu pentru noi, ca cum funcționează compania, dar și produsele care le creăm, este faptul ca să deviem puțin de la formatul clasic de reciclare, în care un ambalaj de unic folosință de plastic se transformă în altul și asta doar lungind puțin viața acestui plastic. Noi ne propunem produsele noastre să aibă o durată de viață cât mai mare ca să menținem în circuit materialul ăsta. Și respectiv aici e loc de creativitate, e loc de design, e loc de chestii foarte unice și interesante. Alt aspect foarte important este faptul că noi nu percepem cumpărătorii sau consumatorii noștri ca clienți, pentru că din experiență, iarăși, cred că mai mult de 80% din persoanele care aleg să-și cumpere, de exemplu, o bijuterie de plastic, ei revin ulterior cu plastic, adică încep a colecta plastic, văzând procesul, văzând rezultatele, și astfel ei devin ambasadori, ei devin o comunitate și prin asta, asta e foarte motivant și asta e foarte important pentru noi ca și concept. Da, și asta înseamnă că noi, ca concept, noi nu creăm o problemă sau nu avem o activitate care ar dăuna, dar din contra una care soluționează problemele. Da, un pic din
situația actuală a companiei noastre și cum lucrează modelul nostru. Odată ce plasticul este colectat, el este sortat, mărunțit, topit, tăiat și ulterior adus la faza finală. Tot asta se întâmplă în atelierul nostru din Chișinău. La moment, bijuteriile sunt comercializate pe site-ul nostru și suntem în proces, creăm o vitrină în câteva magazine fizice din Chișinău, astfel ca să putem diversifica canalele de distribuție. La fel, suntem în proces de a crea un magazin online pentru piața europeană și astfel să putem lărgi piața de desfacere. Într-un cuvânt, noi transformăm sau dăm valoare unui material considerat pierdut. Și despre planurile noastre de viitor și în mare parte de ce sau cum vom folosi resursele acestui grant, noi urmează să ne achiziționăm utilaj nou, utilaj care ne va permite să fim mai eficienți, să ne creștem capacitatea, să ne creștem capacitatea noastră ca companie, capacitatea noastră economică și statutul, dar și ne va permite și să reciclăm mai mult plastic, pentru că urmează să lansăm o linie de produse de mobilier și de piese de decor. Urmează să capacitatea de reciclare să crească de la 100 de kilograme lunar aproximativ la vreo 500 și ulterior să ne creștem și piața de desfacere. Utilajul care îl vom cumpăra va fi un shredder, un pres fierbinte, un pres rece și vom investi puțin și în publicitate, pentru că iarăși avem nevoie de comunicare foarte multă. Da, spuneam de o performanță financiară care ne va garanta activitatea asta și boost-ul ăsta de activități care urmează având utilajul ăsta nou. Chestia e că până în momentul dat, în anul ăsta, activitatea noastră a fost din investițiile personale, nu am avut încă nicio investiție de grant sau din credite, doar în momentul în care am început vânzările am putut cumva să ne asigurăm cheltuielile. Da, asta suntem noi, urmăriți-ne, fiți cu ochii pe noi, noi promitem să fim maximal de transparenți și de deschiși la comunicare și la prezentarea rezultatelor. Colectați plastic și noi vă așteptăm în atelier. Mulțumesc frumos! Mulțumim, Cristina! În acest caz am avut parte de o prezentare a unui startup tehnologic care de asemenea este eligibil în cadrul programului nostru și în continuare o să vedem și o inovație digitală, să spunem așa, și vreau să-l invit aici în scenă pe Alexandru Jigalco, reprezentantul companiei Action Technology, să ne prezinte ceea ce ei vor să dezvolte în continuare. Merge. Bună, eu nu sunt Alexandru Jigalca, eu sunt partenerul lui Alexei Munteanu. Noi suntem la proiect. Alexandru Jigalca, dacă să țineți minte incidentul de la concertul Ocean Elze, omul care a căzut și s-a pierdut picioarele, el acum la reabilitare, de asta nu poate fi cu noi aici. Însă el se bucură mult că proiectul a reușit să ajungă azi în etapă finală și suntem cumva considerați să fie eligibil pentru proiect. Ce facem noi sau ce facem Alexandru cu Mike, care e director IT? Dezvoltă un sistem nou de transcodare a semnalului video și transportare pe rețeaua internet din mică calitate. Ideea produsului este foarte simplă, de a prelua un semnal video de oriunde din lume și l-a transportat pe rețea publică de internet spre o destinație, spre un player și a reproduce în cea mai bună metodă, în cea mai bună calitate a semnalului disponibil. Problema care este, și de unde a apărut ideea de a face acest lucru, folosind un protocol destul de deschis, care este SRTP-ul, a fost că majoritatea companiilor au problema de a utiliza soluții foarte scumpe. În contextul în care regiunea noastră din Balcani, ARPU, pentru servicii, este în continuă scădere,
Această necesitate este vitală pentru că operatorii mici și nu cei mondiali internaționali care au putere financiară să continue să existe pe piață, asigurând o concurență bună, și concurență înseamnă un preț mai mic pentru clientul final, era nevoie să le oferim o soluție mai bună pentru a crea televiziune mai eficientă, în special când vorbim de OTT și era în care toți merg pe smart screen. Aici a intervenit prima problemă care au preluarea semnalului, transcordarea, pregătirea lor pentru a transmite pe diferite echipamente mobile. La moment sunt câțiva jucători mari, Cisco, compania Cisco, care oferă și hard soluții și software, elementa o soluție de software, sau și ar mai fi alte soluții care s-ar pune cumva așa, de bucătărie, mai mici, adaptate, dar care nu oferă o calitate bună și nu pot fi îmbinate într-un sistem modern. Și atunci o intervenit chestia asta. Hai să o facem folosind un protocol deschis, optimizându-l și să-l facem să-l reparăm. Având experiență de circa 12 ani, în televiziune toți noi ne-am strâns, în special mai cu expertiza lui, am reușit să facem chestia asta, înțelegând care stă la bază problema și oportunitatea noastră. Un mediu, transcodarea unui post TV sau un flux TV ar costa pe licență cam $1,000. Costuri personal lunare. În cazul nostru ne-am pus un obiectiv să avem 300. Și la moment suntem chiar și mai ieftin de 300 și astăzi suntem competitivi. Noi ce facem? Content preparation, deci agregăm conținutul din toată lumea, îl preparăm pentru a fi transmis în orice format de care are nevoie clientul, deci avem orice sursă la input, orice sursă la output. Nu contează în ce format, de unde, satelit, data centru, studio, deci îl putem prelua chiar și de pe un telefon mobil, dacă doriți. Și al transcoda în timp real, fără întârziere, deci neavând jitterul celălalt, e foarte important pentru posturile televiziune care transmit noutăți live, posturi de fotbal, sport, care nu vreau să auzim situația aceea, când tu stai la tine la bucătărie, te uiți meciul și vecinul alături deja sărbătorește golul. Și asta delay-ul celălalt de timp e foarte important să fie menținut. Ca produs, noi deja suntem lansați, beneficiem de atenția operatorilor din Moldova, având deja cam majoritatea operatorilor mari fiind clienții noștri, deci aici vorbim și de Molcel, Moltelecom, acum suntem cumva în discuții cu Orange pe anumite chestii, cu distribuitori de conținut cum ar fi Radio Star, Danesnet, deci avem operatori. Suntem lansați deja în România, având primul client în decembrie și-a publicat și aplicația, noi fiind o grupă de proiecte, avem și un serviciu de TV OTT, care îl facem la cerere, deci publicăm aplicația, creăm middleware. Sigur că TV OTT nu poate venea și fără chestia asta de bază, dar cum transportăm semnalul? Și atunci având un produs de TV OTT low cost, în care instalul sau lansarea unui operator a costat 5.000 de euro, cu tot setul, deci middleware plus aplicațiile pe toate screen-urile, a venea problema asta, băi, eu nu am cu ce transcoda și nu am tine să iau 200.000 de euro să fac transcodarea. Vreau să mă lansez în business-ul ăsta, la moment sunt internet și KTV, deci tehnologie veche pe cablu coaxil, nu am capacitate financiară să-mi cumpăr servere, nu vreau să merg la bancă, nu merge foarte bine, operatorii mari mă mănâncă, dau reduceri mai adânci, deci îmi trebuie o soluție să fie seamless trecere, să nu am investiții mari. Și atunci a fost vital pentru noi să dezvoltăm chestia asta. Și am făcut-o și am început să implementăm la client. La moment, banii pentru din grant obținuți o să meargă să fie dezvoltat setul de feature care se solicită de operatorii mari. Deci operatorii mari au mai cereri în chestii mai diverse, mai aprofundate. Deci au nevoie prima de o interfață de a interconecta, deci vrem să avem un API, să fie integrat cu sistemele lor, care de obicei sunt foarte stufoase și necesită și un nivel mai ridicat de programare, să asigurăm vizibilitatea, reporturi, dashboard-uri, și să mai integrăm și protecția de securitate. Deci au un nivel mai înalt de securitate. Ca urmare vom implementa și HSV5 pentru securitatea conținutului. Soluția noastră disponibilă în două modalități. Deci avem turnkey solution, când noi livrăm și partea de server cu tot instalat pe ea, se montează la client în data centru și el automat își poate lucra. Nu mai are nevoie să achite lunar, alte costuri, doar one-time fee. Sau în bază de abonament în care noi deja oferim hardware-ul nostru. Noi suntem acum colocați cu echipamente la București, în Next Data. Avem istoric servere în Rusia, la MS9, data centru de acolo, pentru a prelua semnalul, pentru că clienții noștri folosesc posturi din toată lumea. Și acum ne-am extins o soluție nouă, având STB-uri noastre, ne-am făcut posibil să preluăm
din diverse studiouri din lume prin cutiuța noastră micuță, care e $35. Un echipament din China, care a fost adaptat, rescris parte de soft pentru chip, astfel se execute doar o simplă funcțiune, doar să lucreze conținutul. Asta fiind o soluție smart, deoarece chipurile pentru CTB-urile astea care sunt făcute în China sunt construite să lucreze cu semnal video și nu au nevoie să fie adaptate și au reinvestite. Și atunci noi am folosit doar interfața lor, fără să facem development la nivel de microelectronică. Am folosit pe ei, am pus șină și rulăm un soft specializat pe el, securizat. Ca urmare, asta ne oferă posibilitatea să preluăm posterile. E o soluție bună și pentru posterile mici din țară, care au nevoie să livreze semnalul TV la operatori, mai în studiouri sau în centru de agregare. De obicei, pentru asta au nevoie de un semnal bun, conexiune fibră dedicată. Acum asta poate fi făcut pe orice semnal, cel puțin și pe 3G. Punând un SIM alături în CTB, poți livra. De clienți deja am făcut, delivery, că mi-arată că suntem în pană de timp. Așa. Pe partea de investiții. Noi până la moment am cheltuit cam 54.000 de euro pentru proiectul ăsta și planificăm pe viitor să mai cheltuim cam tot atât și asta banii o să fie pentru achiziția anume hardware-ului. Și aici planificăm să luăm două servere noi pentru a asigura clienții low cost care nu au bani să-și procure propriul echipament, 3 unități de programator pentru a scrie mai departe programul și un monitoring pentru video stream, să monitorizăm și noi calitatea în studio. Ca asta e planul financiar al nostru, el este foarte realizabil, noi deja suntem, dacă închidem primul trimestru, suntem cu depășire așteptărilor, deci mergem foarte bine și acum și ne extindem și pe alte piețe, care cred că o să depășească și numărul de cifra de venituri care o planificam. Vă mulțumesc! Iată, aceste prezentări ne demonstrează că moldovenii inovează, că moldovenii pot genera idei noi și lansa afaceri. Ar vrea să dau câteva date statistice despre program. Deci, în luna noiembrie, când noi am deschis apelul în cadrul acestui program, au fost 70 de aplicații. Deci 70 de idei care au fost evaluate la prima etapă din perspectiva conformității și existenței acelei inovații, conform hotărârii de guvern. Ulterior au fost selectate 34 de aplicații care au trecut în etapa următoare, aplicații cu care s-a lucrat pentru a cizela bugetele, pentru a definitiva proiecte investiționale și care au venit în fața unui juriu să-și prezinte ideile. Reamintesc că juriul a fost compus atât din persoane de la ODA, de la Ministerul Economiei, dar și experți independenți în domeniu, astfel încât am putut să aducem o evaluare obiectivă asupra proiectelor prezentate. Și în final, în corespundere cu bugetul care a fost alocat pentru acest program, circa 6 milioane de lei, au fost selectate 14 afaceri care să fie finanțate cu granturi de până la 500.000 de lei și o contribuție proprie de doar 20%. O să vedeți că unele proiecte investiționale nu au atins suma de 500.000 de lei, dar programul prevede posibilitatea ca ulterior aceste startup-uri să aplice suplimentar până ating acest plafon. Și acum dăm start sesiunii de prezentare și de înmânarea certificatelor acestor 14 afaceri. Aș vrea să invit alături de mine pe domnul ministru Dumitru Alaiba și pe partenerii noștri de la USAID și de la Ambasada Suediei. Vă rugăm să veniți aici pe scenă și deci eu am să invit fiecare reprezentant a companiei să le mânăm certificatul și să facem câte o poză ca pe viitor să ne amintim de acest eveniment. Deci prima în topul clasamentului a fost compania Sustainable Recycling. O companie din domeniul prelucrării plasticului în produse. Haideți să facem o poză de grup. Cea de-a doua companie, Action Technology, în domeniul transcoderii semnalului TV.
A treia companie este IT FinTech, o companie din domeniul IT cu activități de realizare a softurilor la comandă. Felicitări! Cea de-a patra companie este compania Bloom Brain, o școală digitală de programare și logică. Prima companie care a luat grantul maxim de 500.000 de lei. Compania Teleport Travel, o platformă de itinerare turistice online. Vedem că avem o diversificare a domeniilor în care activează aceste companii. Mulțumim. Următoarea companie este Terafix SRL, o companie cu o inovație în domeniul îngrășămintelor, insecticidelor lichid din resturi organice. Felicitări! Compania Simpals, cu proiectul E-Casa, aparate de casă digitale, un proiect în proces de certificare. Felicitări! Compania Granat X-Tech, care administrează site-ul InfluSMD, o platformă de conectare a creatorilor de conținut cu companii. Mulțumim! Avem compania Paco Event, care administrează site-ul unde.io, o platformă pentru organizare de evenimente, inclusiv promo, vânzări de bilete și analytics. Compania Aursoft, business den, platformă digitală pentru clinici stomatologice. Și mai avem patru companii, deci compania Aursoft, am spus, compania Smart Automation, automatizarea scanărilor și prelucrării facturilor de companii de contabilitate. Deci iată, vedem că... O companie care cu siguranță accelerează trecerea de la economia informală la economia formală. Compania AD Center, o platformă online de broker de asigurări. Mulțumim, felicitări! În continuare, vreau să invit aici pe Elena Oprea, dezvoltatoarea unei soluții de self-talk, aplicație pentru well-being cu audio personalizată. Mulțumim! Felicitări! Și ultimul persoană care vreau să o invit în scenă este Mihai Dascăl,
dezvoltatorul ideii BabyMedi, dispozitive pentru monitorizarea informației vitale la bebeluși. Mulțumesc frumos tuturor, vă invit să luați loc în continuare. Felicitări încă o dată tuturor antreprenorilor care astăzi sunt aici alături de noi. În continuare urmează sesiunea de semnare a contractelor. Colegii de la ODA vă vor explica în detalii care sunt prevederile contractelor, cum urmează relația în continuare să aibă loc, astfel încât să ne asigurăm că proiectele investiționale sunt realizate atât conform așteptărilor voastre, dar și conform așteptărilor noastre. Celorlalți care nu s-au regăsit printre lista câștigătorilor, vreau să anunț că pentru anul 2023 la fel avem deja un buget alocat de circa 5 milioane de lei. Vom organiza un apel în cadrul programului dat în trimestrele ce urmează, așa că fiți cu ochii pe Organizația pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului și o să aflați mai multe detalii. Mulțumesc presei pentru că a promovat acest eveniment în mediul online și mediul de televiziune. În continuare o să rămânem cu reprezentanții companiilor aici în sală, dar vom lua o pauză de 5-10 minute. Da, și vă rog toți antreprenorii să venim aici în scenă pentru a face o fotografie de grup, să imortalizăm acest moment. Mulțumesc!